Să facem un... Dar el filmează, cred că. Astăzi o să facem primul episod de o jucătoare. Ok. 20. Am greșit. Play Jesus, play kickers. Yes. Asta-i tare. Și eu dai. Ok. Asta e greu. Asta e. Ca să stai în pat. Planet. Skittles. M&M's, normal. Skittles. Ok. Asta a fost cea mai What? Civilization. Date. Someone done. Da, mă, aplicația eu cred că înregistrează ceva. Stai. Ia, vezi că mere 0129. Ia.